Hei fetelor, ce faceți? Am zis că ne revedem astăzi un pic. Am avut câteva întrebări legate de acril zilele astea și am zis să stăm câteva minute de vorbă. Să vă arăt în primul rând cam ce folosesc eu, cu ce mă mai joc eu și cam de ce materiale ați avea nevoie. Păi, în primul rând, nu putem începe fără pudră. În acest moment folosesc cel mai mult pudra de la 4Pro. Mă mai joc cu cele de la EasyFlow. Ieftine, bunicele, își fac treaba, de experimente, de jocuri, de chestii 3D, îs ok. Tot de la 4Pro mi-a dat o prietenă cover-ul. Culoarea îmi place foarte mult. Mi-a dat un pic să testez, să mă joc cu el. Aici am mai făcut eu niște experimente, că nu pot să stau liniștită dacă nu experimentez un pic și nu combin puțin. Un rest de cover ce mai am, făcut din acril, pigment și farduri. Și o combinație de alb cu două tipuri diferite de sclipici și cu holo, care mai mult arată gri decât alb, dar pe unghie se face alb. Pe urmă, ce ne mai trebuie? Ne mai trebuie monomerul. Perechea de la ăsta. E monomerul tot de la 4Pro. Amândouă sunt comercializate de Nail Shop și chiar sunt ok. Mai am de la Ants Pro un rest. Nu e rău, nu e grozav. Ambalajul lasă de dorit un pic. Se cam dezlipește. Dar e ok și removerul de la ei chiar este foarte ok. Și am monomerul de care v-am povestit, mi se pare, pe grup, de la Royal. Este slow și violet, ca și culoare. Da? Ăsta este ca și miros cel mai greu de suportat. O fi el slow, dar după ce îl desfaci, simți așa cum slowly te scurgi de pe scaun. În general, eu n-am treabă cu mirosurile. Astea două sunt mai suportabile, Ensu și 4Pro. Vi le arăt așa că lumină, cameră, știți voi. De fiecare dată la mine camera stă în altă poziție. În curând o să o prind de tavan. Astea două sunt mai suportabile ca și miros. Ăstălalt e, să zic așa, un pic de challenge. E o provocare. Noroc că îl folosim pe masă în cantități mici și atunci nu este atât de grav. Sincer, multe s-au plâns de mirosul de monomer, că este foarte dur, că este foarte înțepător. Clientele fug de acril, că dacă pute înseamnă că este toxic. Păi, sincer, până să nu lucrez cu acril și cu gel, mi-au intrat pe mână oje care miroseau mult mai rău decât ăsta. Deci se poate și mai rău de atât. Oricând e posibil și mai rău. Apropo, știți diferența între un optimist și un pesimist? Pesimistul zice mai rău de atât nu se poate. Optimistul zice ba da. Deci așa și cu astea. Oricând se poate să aveți parte de un atac nazal mult mai puternic. Așa, ca și culori avem aici câteva. O secundă să fac eu un pic de loc. Tot timpul când fac tutoriale, masa mea arată ca la bazar. Așa, câteva culori. Cea mai proastă calitate sunt astea micuțe. Sunt cele mai mici ca dimensiune. Le recunoașteți ușor că au aceeași cutiuță ca și la cum îi spune, Doamne, ca și la sclipici.
sau la nail art. Puțin mai mari ca dimensiune sunt cele de la Feng Shui. Acestea două sunt variantele cele mai ieftine de pe piață. La faza asta nu mă prea uit atâta să fie ultra super mega calitate, că 3D lucrez pe unghie, nu atinge direct unghia naturală. Pe unghia naturală direct pun bază de acril transparent, pentru că, din nou, am eu fixurile mele. De ce? Dacă este transparent, pot să urmăresc ce se întâmplă pe unghia mea sau a clientei în momentul în care vine la întreținere. Pot să văd dacă și-a lovit-o, dacă este desprinsă de pe patul unghial, dacă este vânătă, dacă are, eu știu ce, altă problemă. A intrat aer și a făcut mucegai sau whatever. Pot să văd ce se întâmplă. La fel și la gel prefer să pun un strat de clear, pentru că pot să urmăresc starea unghiei. Și de-abia apoi cover, modele, figuri, avioane sau vorba lui Diana, zmei pe unghii. Așa. Acestea de la Feng Shui sunt de ceva mai bună calitate, dar tot în gama de acril foarte ieftin se încadrează. O să vedeți că diferența este la dimensiunea cutiuțelor. Cutiile de la ei sunt puțin mai mari. O idee. Dacă le suprapun pe astea două, o să vedeți că este un pic de diferență între cutiuțe. Așa. Și bineînțeles am și pudra acrilică de calitate, tot din gama 4 Pro. Îmi cer scuze că nu focalizează bine lampa. Lucesc multe ambalaje pe aici, cutiuțele, și se tot chinuie să focalizeze. Deci pudrele de la 4 Pro, cu astea lucrez fără probleme direct și pe unghia clientei. O să iau chestiile lucitoare de aici din lentilă, că văd că ne sabotează un pic filmarea. Bun, în al treilea rând, ce avem nevoie? Avem nevoie de pensule bune. Pensula mea preferată este asta. O folosesc de mai bine de un an de zile. Este o pensulă de 10. Este Kolinsky, dar nu este inscripționată Kolinsky și sincer nici nu mă deranjează, că nefiind brandul pe ea, cred că a fost la jumătate de preț față de restul pensulelor. Ambalajele de plastic, din păcate, se cam lipesc din cauza monomerului. Nu este în cea mai bună stare, săraca, că este foarte folosită, dar mi este și extrem de dragă și cu ea chiar îmi fac treaba. Mai am o pensulă de 8 cu care lucrez pe unghii mai micuțe. Hai să vedeți și diferența între ele. E destul de măricică. Și un set de pensule care mi le-a luat cadou o prietenă. O pup cu ocazia asta și îi mulțumesc. Dar cu care încă n-am apucat să mă joc să le testez. Numărul 6, numărul 12. Deși numărul 12 de la ăștia mi se cam pare că este numărul 10 de la ăștialalți. Asta, apropo, este comandată direct din Germania, de la Endid. Și am fost foarte plăcut surprinsă și de preț și de calitate. Într-adevăr, am comandat mai multe produse de la ei, dar împărțind prețul transportului la numărul de produse comandat, mi-a venit pensula cu tot cu transport undeva pe la 40 și ceva de lei. Ceea ce este wow pentru o pensulă bună de acril, este foarte ieftină. O pensulă bună o găsiți undeva între 80 și 120 de lei de acril. Și dacă la gel putem să lucrăm cu pensule ieftine de 2-3 lei, la acril nu putem. Firul de păr este altfel tratat, este păr natural și nu putem lucra cu păr sintetic, pentru că părul sintetic nu păstrează în el lichidul. Aici avem nevoie
pentru prelucrarea acrilului, ca firul de păr să se îmbibe bine de monomer, de lichid, da? Pudră și lichid. O să încerc să nu vorbesc foarte științific. Mi-a spus cineva că nu prea îmi înțelege tutorialele, că explic destul de greoi. Și o să încerc să mă corectez din punctul acesta de vedere. Vă rog să-mi atrageți și voi atenția dacă mă exprim prea complicat, să-mi spuneți și pe grup sau la comentariile de pe YouTube. O să vă răspund și o să clarific cât pot de bine întrebările. Cum am zis, astea încep de la numărul 4. Asta, ca dimensiune, este ok pentru decoruri 3D. Am mai avut una de 2 și una de 4, dar din păcate ori că am dat colțul săracele că le-au ajuns și lor. Va trebui să fac zilele astea din nou o comandă de pensule. Că am nevoie din nou de ele să mă joc. Și mărimea pensulelor, la fel ca și la gel, merge din 2 în 2. 4, 6, 8, 10, 12. Cam în ordinea asta. Mai am o pensulă de 4, dar asta nu prea îmi place cum se comportă. E foarte densă, dar nu are vârful acela atât de ascuțit și atât de solid în vârf pentru modele 3D. Deci vârful acesta, cu cât este mai ascuțit și mai țapăn, cu atâta poți să modelezi cantitatea de acril în ce poziție vrei. Ori că o aplici pe unghie ca bază, ori că faci floricele. În momentul în care este foarte moale, atunci mai degrabă pensula se pretează la aplicare de acril pe unghiuțe mici. Sau pentru făcut mici petale, dar tot așa forme rotunde, pentru că după aceea vă va fi destul de greu să vă folosiți vârful pensulei pentru modelare. Atunci va trebui să mergeți un pic cu bază, e un pic mai dificil. La aplicarea acrilului pe unghie, pudra se ia totdeauna cu vârful pensulei, se aplică pe unghie și pe urmă cu baza pensulei sau cu mijlocul pensulei cel mult, se netejește și se întinde în ce direcție avem nevoie. Da, vedem asta imediat. Hai să o și testez pe asta să văd cum se comportă. Dacă tot am luat-o în mână, hai să o ducem până la capăt. Pensulele de acril, chiar dacă nu le aveți cumpărate cu capac, pentru că alea sunt cu 20, 30, 40 de lei în plus la preț, păstrați căpăcelul de plastic ca protecție, pentru că pensula se ține totdeauna cu părul în jos. Să vă explic și logica. Dacă la gel nu ne interesează atât de mult poziția în care este depozitat, pe orizontală, pe verticală, cu părul în sus, cu părul în jos, la acril ne interesează obligatoriu să fie cu părul în jos. Voi lucrați cu monomer, da? Monomerul care este mai puternic ca și soluție decât acetona. Știm că sunt o grămadă de recipiente de plastic în care putem să ținem acetonă, dar nu sunt potrivite pentru monomer. Dacă eu, la sfârșit, când am terminat de lucrat cu acrilul, da, șterg surplusul, o trec de câteva ori prin monomer să curăț pensula, totdeauna de-a lungul firului de păr, ca și la gel, pentru că nu vreau să o distrug și în niciun caz nu am interesul de o pensulă de 80, 100, 120 de lei să-mi bat joc. Deci, în sensul firului de păr, ștergem toate pensulele, toate, indiferent că este gel, că sunt pensule pentru pictat sau pensulă de acril, asta este modul corect. Nu facem așa pe șervețel. Bun, dacă este o pensulă de 2 lei acum cu care testezi și o folosești numai pentru teste și nu-ți pasă de ea, da, ok. Dar dacă ai o pensulă bună pe care vrei să o păstrezi, să o folosești cât mai mult timp, să o întreții, atunci asta este mișcarea corectă. Ca pensula să se păstreze în condiții bune, o las cu monomer în ea. O dată pe lună fac întreținerea la pensule, la absolut toate pensulele și atunci le trec
prin acetonă, săpun cu glicerină sau șampon cu balsam înăuntru. La sfârșit le țin o jumătate de oră, o oră cu balsam în ele sau ulei de cuticule ca să se rehidrateze. Mă refer la pensulele din păr natural. Cele din păr sintetic se curăță cu cleaner sau cu gel sau, mă rog, pensulele de gel cel mai bine este să rămână cu gel în ele. Le protejează și e bine să aveți pensule separate un pic, adică cu pensula de clear, cu pensula de gel negru să nu aplicați clear fără să o curățați și așa mai departe. Numai din economie de timp, când vă vine clienta și aveți cu mai multe culori de lucrat, aveți poate clear, aveți poate cover, aveți două culori, ar fi bine din start să aveți acele 4 pensule ca să nu pierdeți timpul cu curățatul. Și ca să revin pentru a 5-a mea oară la ce vroiam să spun, că nici n-am multe de zis și încerc să mă încadrez într-un timp cât mai scurt, deși se pare că la mine este Mission Impossible pe față, în momentul în care firul de păr monomer, eu nu îl tamponez sau nu îl șterg, nu îl usuc încât să scot absolut tot din el, pentru că mie monomerul îmi păstrează firul de păr într-o anumită poziție ca pe urmă să pot să continui să-l folosesc. Dacă eu depozitez pensula cu firele de păr în sus, monomerul care este pe firul de păr care a mai rămas se va scurge în manșonul acesta metalic. Știu că nu este termenul corect, dar altul nu-mi vine acum. Monomerul va ataca zona metalică. Pe interior va începe să ruginească. În momentul în care voi nu lucrați în fiecare zi cu acril și o folosiți poate la 2-3 cliente pe săptămână, faptul că monomerul stă în zona aceasta de păr câteva ore va ataca pensula. Voi o veți lua din nou la folosit, o treceți prin monomer, prin lichid și în momentul în care vreți să aplicați clear o să vedeți că este pătat și se colorează vopseaua, că o să înceapă să curgă iară din interior monomerul, dar de data asta va fi amestecat cu reziduri de rugină de pe interiorul pensulei. Deci, e vital pentru pensule bune de acril să folosim căpăcelele de plastic sau să le comandăm direct cu capace și să le poziționăm cu firul de păr în jos. Puțin îmi pasă dacă paharul ăsta în care îmi țin eu pensulele nu este cel mai estetic și cel mai profi și se umple cu monomer la fund. Pe ăsta îl spăl imediat și nu mă costă 120 de lei să-l înlocuiesc. Da? O să vedem și asta imediat cum se comportă. În general, cu pensulă mai mare de 10 nu am lucrat, deși puteți să încercați tehnica cu one ball, așa se numește. Nu se referă la the balls of the man, ci se referă la aplicarea acrilului cu o singură bilă de material pe întreaga suprafață. Chestia e că cu cât pensula este mai mare, cu atâta consumul de monomer este mai mare. Și asta, din păcate, este destul de scumpus și se consumă destul de repede, deci, da, la varianta asta trebuie să fim un pic zgârcite. Hai să strâng un pic pensulele și să vedem un pic, să și testăm lucrurile pe care le avem pe aici. Am uitat să vă mai arăt ceva. Bineînțeles că pentru lichid ne mai trebuie și un recipient în care să punem lichidul, monomerul. Cu ce să încercăm? Hai să luăm pe asta slow. Dacă cumva o să mi se facă rău, să aveți un pic de indulgență cu mine. Pentru că de obicei din tipul acesta de flacoane se scurge pe lângă.
Hai să vă arăt un mic truc, ca să nu curgă nimic pe lângă. Unde să-l poziționez? Așa, să se vadă. Țin deasupra pensula, perfect drept, și pe ea scurg monomerul. Așa. Lichidul să ajungă pe partea metalică, nu sus pe plastic, să se scurgă pe manșonul metalic înăuntru. Da? Și hai să iau un clear să vedem ce putem face cu el. Avem pudră, avem lichid, dar ce începem cu el? Bineînțeles că avem și o manie chinuită. Da? As usually. Acum, cel mai dificil lucru la acril este să nimeriți proporția corectă între praf și lichid. Proporția corectă înseamnă ca pudra să fie perfect îmbibată, complet îmbibată de lichid, dar pe de altă parte nici lichidul să nu curgă în momentul în care îl aplicați pe unghie. Înainte de a lua pudra, trebuie să îmbibăm perfect pensula în lichid. Și asta ce înseamnă? Că o scufund și o răsucesc ușor, fără să forțez firul de păr, până când nu mai îmi vin la suprafață niciun fel de bule de aer. Da? Deci insist cu ea și o răsucesc ușor, că nu vreau să o distrug, până nu se mai ridică la suprafață bule de aer. Atunci știu că mi este ok. O scurg un pic de lichid și mai verific o dată să văd mai iese ceva sau nu mai iese nimica. Atunci știu că mi este ok. Cel mai simplu pe unghie este de făcut baza din acril, adică protecția unghiei. Dacă vreau să iau o biluță mică de acril, hai să facem un pic de teorie înainte, cum să pun să se vadă. Așa. Dacă vreau o biluță mică de acril, atunci am nevoie numai un pic să scufund pensula în lichid. Șterg un pic și iau pe vârf. Îmi trebuie un pic mai mult lichid. O moi până la jumătatea pensulei. Șterg un pic și țin câteva secunde în plus. Și am o bilă mai mare. Dacă am nevoie de o bilă foarte mare, să merg pe o suprafață cât mai mare de unghie, atunci moi bine, șterg doar foarte puțin vârful și intru în acril. Și cam atâta puteți să luați pe o pensulă de genul acesta, pe vârf doar. Pot să scurg un pic surplusul și pe urmă să o aplic pe unghie. Vrem să facem o bază. Chestia asta, din păcate, va trebui să o exersați destul de multișor. De-aia vă arăt pe Easy Flow pentru că sunt ieftine la preț, sunt accesibile și puteți să exersați cu ele, să vă prindeți cam cum ar trebui să lucrați cu acrilul. Figura cu pensula, să încerc să vă arăt cumva. Deci o moi, cu partea opusă șterg, cu partea opusă către mine șterg, da? Și apoi cu partea asta vin și iau pudra. Acum, tehnicile de luat pudra sunt în felul următor. Sunt persoane care doar apasă pensula în lichid pentru 3 secunde și o ridică.
Și sunt persoane care trag pudra. Sincer, atâta timp cât îți știi proporția, îți știi pensula, îți știi praful, honestly, cred că e același lucru. Cum vă este vouă mai ușor să lucrați? Ideea e că pensula trebuie să fie foarte bine îmbibată cu monomer, ca în momentul în care luați pudra să se umezească. Vedeți cum începe să lucească. Și se aplică. Nu mă duc cu ea direct până în cuticulă. Se vede? Ca pe urmă cu vârful pensulei să pot să împing acrilul până unde am nevoie. Da, totuși firele de păr la asta sunt un pic cam moi față de pensula cu care eu m-am obișnuit. Așa. Cred că o să trec eu la pensula mea, că totuși trebuie și un pic de obișnuință. Dacă nu vă e cu supărare. Din nou, da, am luat o altă pensulă, o moi în monomer. Vedeți cum ies bulele de aer. Încercați să nu țineți păhărelul prea aproape de nas ca mine, că s-ar putea să fiți ușor groghi după aia. Bulele de aer sunt foarte, foarte mici. Chiar trebuie să vă uitați cu atenție să le vedeți. Șterg dinspre mine, cum să vă arăt să vedeți pensula, șterg dinspre mine și cu pudra vin spre mine. Și aplic în continuare. Șterg surplusul, mai umezesc un pic pensula, că am nevoie de monomer să-mi facă reacție și atunci cu asta și pot altfel să lucrez. Manechinuita noastră din nou este prezentă, vrea să ne ajute. Din păcate manechinuita asta are un pic cuticulele ciufulite. Da, ne descurcăm. Șterg surplusul, am terminat momentan cu pensula, o mai moi un pic, șterg un pic de tot surplusul și pe urmă rezidurile de acril le șterg din pensulă. Acum, în momentul ăsta, eventual aș mai trece o dată prin monomer, aș repeta figura și pe urmă aș pune înapoi în pahar. Și așa se poate depozita și o lună de zile, că nu va păți nimica. Asta este forma brută de acril. Acum, la culoare, la o pudră acrilică mai bună, se poate aplica și mai ok. Depinde și de dexteritate, depinde de materiale. Depinde, la acril chiar depinde de materialele cu care lucrați și de pensulă. Dacă nu luați suficient lichid pe pensulă, o să rămână pete ca, cum să vă zic, de parcă ați amestecat în gel pigment care nu s-a dizolvat bine, nu s-a amestecat bine, rămân efectiv particule. La pensula asta îmi place că pot lucra și cu vârful și cu baza. Chiar mă ajută să lucrez foarte, foarte ok. Și pot să aplic cantități micuțe, efectiv cât am nevoie de bază. Învățați-vă, fetelor, și la acril și la gel să lucrați cu bază transparentă, să puteți urmări starea unghiuțelor. Că este la voi, că este la clientă, nu contează. Important e să vă asigurați că unghiile sunt în permanență sănătoase și neatinse, nelovite.
Cam asta este figura. Asta înseamnă bază de acril. Ce a rămas un pic pe margine, aia se ia rapid cu pila, dar asta este diferența între o pensulă care o cunoașteți și una care nu o cunoașteți. Puteți să aplicați stratul mai gros, puteți să-l aplicați să faceți direct apex-ul, ca să nu vă mai chinuiți pe urmă la gel cu construcție. Vin din nou pe mijlocul unghiei. Dacă am impresia că mi-a rămas un pic de material pe pensulă, imediat o șterg. Cu un pic de monomer, imediat am șters surplusul și am șters pudra de pe pensulă. Asta este diferența între o pensulă bună și o pensulă ieftină. Într-o pensulă ieftină o să vă rămână acrilul tot. Se umple de bobițe și rămâne agățat în firul de păr. Din păcate, din punctul ăsta de vedere, la pensule, la acril nu fac rabat. Și i-am făcut un pic de... Nu știu ce are camera astăzi. Nu-i place de mine nicicum. Cred că lucesc prea multe chestii pe aici. Cam așa. Da, monomerul este un pic lipicios. Cam așa este un pic de apex. Că nu vrem totuși să aibă gheare. În momentul în care suprafața începe să se mătuiască, în acel moment se poate face pinci. Puteți să faceți pinci cu degetele. Luați pudra acrilică efectiv pe degete și faceți pinci. Dacă lipește, mai luați pudră și faceți pinciul. Atâta timp cât lipește înseamnă că nu este polimerizat cum trebuie. Reacția nu s-a încheiat. Așa. Acrilul se poate pili după un interval de 4-5 minute. Timpii aceștia îi dau ca medie, pentru că depinde de monomer și depinde de temperatura camerei în care lucrați. Cu cât temperatura este mai mare, cu atât reacția de catalizare are loc mai repede. Acrilul este 100% întărit abia după 8 ore. Mă refer în profunzime. La suprafață, când s-a întărit și se poate deja lucra cu el, veți auzi un zgomot ca de plastic gol. Ăsta încă nu este întărit. Mai trebuie să stăm un pic. Și cum am pus apexul fără să fie înainte catalizat, durează un picuț mai mult. Avantajul la el e că nu aveți nevoie de curent. Puteți să lucrați foarte repede pe unghi roase sau pe un pat unghial foarte scurt. Puteți să faceți prelungirea patului unghial fără șablon, pentru că are ținută. În schimb, pentru un pat unghial fără ținută, și din nou avem bulă de aer. Dacă vrem să luăm o bulă mai mare, să țin să se vadă, șterg doar vârful, iau o bulă mare de pudră și pe verso scurg excesul. Ca în momentul în care o aplic,
să pot să mă duc să fac prelungirea patului unghial fără să-mi curgă pe buricul degetului, pe masă și peste tot. Așa ar fi pe repede înainte. Eu am fost ieșită din cadru, nu? Genial. Ok, hai că vă mai arăt o dată. Unde să mă mut să se vadă? Sunt chiar în piciorul aparatului. Deci, umplu pensula de monomer, o șterg dinspre mine pe vârf, iau o bulă mare de acril, da? Scurg surplusul pe șervețel și pe urmă aplic. Și în felul acesta, cu așa un vârfuleț, ia ca că ați făcut și extensia de pat unghial pentru French. Nu știu cât se vede. Asta în câteva minute, în momentul în care s-a uscat, voi până atunci terminați restul degetelor. Dacă baș nu este chiar perfect, îi dați aici un pic cu pila, după care veniți și aplicați de jur împrejur culoarea și terminați un French. Extensie, construcție, French, culoare, finish, cu totul, hai să zic, într-o oră, o oră și un sfert, sunteți gata cu tot. Dacă lucrați exclusiv cu acril și na, finish-ul de gel. Că nu se supără cu nimica, nu se ceartă cu nimica. În schimb, să nu aplicați pe o suprafață foarte fină finish-ul. E bine să dați cu buffer-ul, nu m-aș duce baș cu 80, undeva la 100-150 aș folosi granulația la pilă, pentru că este bine să aibă câteva striații, că se agață produsul mai bine. Trebuie să facă priză unul de celălalt. Chiar dacă acrilul și gelul sunt din aceeași familie chimică, că amândouă sunt pe bază de acrilat, din punct de vedere chimic nu sunt chiar identice, pentru că au reactivi diferiți. S-a mai susținut pe diferite grupuri că sunt identice. Nu pot să spui că ăsta cu ăla sunt identice. Da, au compuși asemănător la bază. Au metacrilat la bază, amândouă. Dar din cauza reactivilor diferiți, una are nevoie de aer, este bicomponentă și are nevoie de aer, cealaltă este bicomponentă, însă are nevoie de UV. A doua componentă este UV, că altfel nu se întărește. Da, amândouă sunt bicomponente, amândouă au acrilat, dar nu putem să spunem că sunt identice. Eventual, dacă degetele acestea ar fi produse de aceeași matriță, atunci am putea să spunem, da, sunt identice. Deci, da, sunt aceeași familie, amândouă sunt plastic, în forme diverse, dar au reactiv diferit. Acrilul are nevoie de monomer, gelul are nevoie de ultraviolete. Se aplică diferit. Acrilul trebuie să te miști repede cu el. Nu poți să stai să pierzi timpul. Gelul poți să-l întinzi în toate direcțiile. Bun, nu în curte, la soare, la terasă, dar îți lasă timp să-l modelezi până îi găsești o formă ok. Acrilul te forțează să lucrezi repede. Și în momentul în care rămâne pe unghie transparent, fără să aibă porțiuni mate de alb, ca de, cum să vă explic cel mai bine, de pudră, de porțiuni care nu sunt perfect transparente, de parcă ar fi adăugat pe aici pe acolo pigment care nu s-a amestecat bine, în locul respectiv va prinde aer, pentru că pudra nu a fost cuprinsă 100% de lichid.
Partea asta este cea mai ușoară, de asemenea ca un mic sfat, dacă aveți pudră clear în casă, puteți fără probleme să lucrați pe unghii problematice, să dați și la semi și la gel stratul de bază, extrem, extrem de subțire. V-am explicat, zgârcit ca la soacră, aia e metoda. Aplic gel extrem de subțire pe suprafața unghiei și pe urmă aplic acril. Hai să vă și arăt repede la ce mă refer. Stați așa, dați-mi un minut. Dați-mi un minut, că și cu asta am văzut că sunt probleme, sunt discuții, că nu prinde, că nu-mi iese, că nu... Să vedem... Nu mai am deget cu unghii. Ba, uite, de data trecută. Victima noastră de data trecută, că n-am apucat să o ciopărțesc. Unde am un gel de bază? E bine baza să fie, din punctul ăsta de vedere, clear și pudra să fie tot clear, adică ambele să fie transparente, tocmai ca să se polimerizeze. În momentul în care folosiți ceva pigmentat sau pudra este pigmentată, razele UV nu vor putea să treacă prin pigment și să usuce gelul de la rădăcină. Nu de la rădăcină, vreau să zic, gelul de la bază. Blă! Gelul de la baza unghiei. Dați-mi careva un dicționar, un ceva, să îmi revin cu capul. No. Nu-mi zic că am pus toate gelurile de aici. Gel Builder, uite-l. Se supără cineva dacă folosim French Pink? Hai să vedem. Deci, asta l-am la îndemână, nu vă recomand să folosiți gel pigmentat. Gelul trebuie să fie transparent, pudra de asemenea, pentru întărirea unghiilor problematice. Am o tipă, da? Și îmi vine cu unghiile destul de scurte, se plânge că nu-i cresc unghiile, o întrebăm, bineînțeles, dacă a mai fost, dacă și-a mai făcut unghiile, ce probleme a avut, alea. Întrebările astea nu sunt ca să testați voi concurența, ci sunt ca să vedeți ce probleme a întâmpinat, cam după cât timp s-a reprodusul de pe unghii, a mai fost, n-a mai fost, are reacții alergice, vă spune ceva care să vă ajute. Repet, gelul ca bază trebuie să fie transparent, da? Gelul de bază este transparent care îl aplicăm pe unghii. Ăsta l-am eu la îndemână și n-am acum chef să cotrobăi. Dacă vă deranjează, îmi cer scuze, asta e. La Oja Semi, baza din nou este transparentă. Razele UV trebuie să treacă prin pudră ca să poată să polimerizeze gelul care este aplicat pe baza unghiei. Unde mi-e instrumentul de cuticule? Noroc că le-am pe toate la îndemână, într-un fel sau în altul. Deci, repet, pentru a 5-a mea oară ne prefacem că ăsta este gel transparent, care se aplică într-un strat extrem, extrem de zgârcit. Cum aplicăm gelul de bază, da? Ne apropiem până la 2 mm de cuticulă, că el la căldură în lampă se mai lasă puțin de tot. La acril se va lăsa mai puțin pentru că este ținut de pudră. Deci în momentul în care aplic acrilul mă duc un pic mai aproape de cuticulă. Pe unghia naturală, ca să fiți sigure că face priză după ce piliți, vă recomand metoda asta de aplicare a gelului. Varianta asta în care intrați printre fiecare striație de unghie cu gelul de bază, ca și cum ați masa o cremă să intre în unghie. Puțin câte puțin, câte puțin, câte puțin. Da? Mă asigur încă o dată înainte să pun pudra că sunt la 1 mm de cuticulă. Mă mai asigur încă o dată că într-adevăr este aplicat foarte, foarte puțin, foarte subțire, fără dungi, fără striații. Apoi iau instrumentul de cuticule,
că e așa o mică lopățică. Dacă n-aveți una din asta, puteți să folosiți un tips. N-aveți una din asta, o unghiuță din aia de paletar. Rupeți o unghie de pe margaretă. O linguriță din aia micuță de cafea. Orice vă poate ajuta să luați acril. Țineți unghia clientei deasupra cutiuței, pentru că nu vrem risipă. Și turnați acril. O puneți să întoarcă degetul un pic sau îi dirijați voi mâna, că așa ar fi frumos să-i dirijați voi mâna, că asta arată că știți ce faceți. Un pic scuturăm degetul. Atenție la scuturat, că dacă aveți ceva construcții extreme, riscați să-i faceți leziuni. Și în lampă, cum aveți o lumină foarte bună de lucru, nu ca mine de stați în poziții de yoga în lentilă, vă uitați dacă mai lucește puțin. Unde lucește puțin, înseamnă că nu este destul acril și trebuie completat. Până acoperă întreaga suprafață și nu mai lucește. Și mai verificați încă o dată, roată, atenție mare pe lângă cuticule. În zona asta, așa roată, se prinde cel mai greu acrilul. Chiar trebuie să insistați să puneți de 2-3 ori acolo. Se vede că lucește acolo un pic. Aici. Vedeți punctul? Că încă lucește. Acolo nu e suficient acoperit. Acolo nici n-am ajuns cu acril. Insistați până nu mai lucește. Dacă stratul de gel este extrem de subțire, atunci și pudra acrilică se va aplica extrem de fin. Și ăsta este rezultatul. De-abia când nu mai lucește niciunde și nu am surplus de material, gomboți de pudră acrilică pe unghie, atunci pot să o pun în lampă, 2 minute, polimerizez și lucrez mai departe construcția cât se poate de normal. Pentru a 5.000-a oară repet, acesta nu este un gel potrivit, trebuie să lucrați cu gelul de bază sau cu baza de semi, care o folosiți în mod normal, obligatoriu, transparente. Mă rog, baza de semi este transparentă, dar gelul să fie transparent. 3 în 1 transparent. Dacă urmează să faceți un French și urmează să faceți figura să faceți construcția și apexul integral din cover, atunci luați totuși un 3 în 1 sau un gel de bază transparent pentru întărirea unghiei și a patului unghial cu acril. Cam asta ar fi într-o primă fază lucru cu acrilul. Aici, din păcate, totul ține foarte mult de exercițiu. Sunt unele sfaturi care pot să vi le dau. Apelați cu cea mai mare încredere și la Ana Maria pentru că este expertă. Ea lucrează aproape exclusiv cu acril și face, ați văzut ce minunății face. Clientele mele mai mult vor bază de acril și protecție de acril și sinceră să fiu și mie îmi convine foarte mult, mi se pare mult mai... Odată că am economie de timp la construcție, că nu mai stau după lampă, în al doilea rând mi este mai ușor și French-ul să-l fac, da? Că pot să-mi fac extensia în ce formă vreau și pe urmă dacă nu mi se pare super mega ok, da, e pe jos. Ce bine că nu e pe tavan, că de acolo o recuperam mai greu. Considerăm că asta este extensia patului unghial, da? Vrem să-l pregătim pentru un French. Cu o pilă dreaptă, vin și îi dau forma care o doresc. După asta, pot să folosesc și gel după. Continui și îmi împing materialul, îmi împing gelul până în margine cum vreau. Puteți fără probleme să folosiți în continuare gel peste acril. Puteți să pictați cu semi. Cum vreți voi, cum vă este vouă la îndemână. Noi ce putem să vă dăm sunt niște exemple.
Mare atenție cu cantitatea de lichid. Acolo este tot secretul la acril. Vreți o bilă cât mai mare de acril pe care să o așezați pe unghie, pensula trebuie să conțină cât mai mult lichid. Altfel nu absorbe. E cât se poate de logic. Vrei o bilă mare, pui mult lichid. Vrei o bilă mică, scurgi cât poți mai mult din pensulă. Numai că asta trebuie exersat. Și o să vedeți că este mult mai simplu. Economisiți timp la aplicare, la extensii, la construcții, la unghii roase, aveți foarte multă economie de timp. Decizia evident vă aparține, ca de obicei este în mâinile voastre, noi putem să vă stăm alături doar cu sfaturi pe cât putem noi de bine. O seară plăcută să aveți!